Eu sunt tip foarte, foarte calm, dar în mod surprinzător am și un tic nervos. Din când în când îmi place să mă joc cu părul. Asta ar fi una dintre glume. Da. Am dat și eu pentru carnet de șofer. Am dat 300 de euro. Și... Poporul român e un popor plin de răni, pentru că oriunde merge cineva încearcă să-ți vândă leucoplas cu Rivanol. Da, așa e, da. Oriunde, da. Și noi apreciem prea mult lucrurile care vin din afară, până și moneda națională se cheamă leu, un animal care nu trăiește în mod natural în România. Moneda națională ar trebui să fie oaia. Salutare, dragi prieteni! Eu sunt Laurențiu și da, bine v-ați găsit la un nou videoclip. Mai micuț așa, dar cu videoclipul acesta vreau să vă spun să-mi lăsați aici jos comentarii pentru Q&A, că după o să ne vedem cu comentarii, cu întrebările la Q&A. Da, știu să vă spun. Unul dintre voi m-ați întrebat dacă mă apuc de YouTube ce o să fac în canalul acesta. În canalul acesta, da, o să fac gaming pe telefon, o să fac provocări, cred. Nu știu sigur, dar o să fac orice. Ce spuneți voi, da. Deci, da, dacă v-a plăcut, nu uitați, dați un like și să mă susțineți în continuare în comentarii aici cu întrebare pentru Q&A care vreți voi. Nu contează, la toate întrebările o să vă răspund, promit, dar dacă sunt întrebări cu prostii, nu. Da, așa. Da, eu am fost Laurențiu, nu uitați, dați un like, pa, pa!